Încă o dată am ocazia să felicit colegii de la Comercial, care, bineînțeles, ca de fiecare dată și-au făcut treaba foarte bine. Vă reamintesc că îl avem invitat în această seară pe domnul Valer Ancaș, copreședinte al AMRCR, Asociației Marilor Retailer din România și manager de comunicare Kaufland România. În prima parte a emisiunii, domnia sa a făcut așa o trecere în revistă a activității din retailul alimentar românesc și, bineînțeles, s-a referit și la activitatea lanțului de magazine pe care îl reprezintă. A vorbit și despre tendințe, vorbeam despre colaborarea cu furnizorii din România și domnia sa a evidențiat faptul că o foarte mare parte, nu-i așa, din alimentele care sunt pe rafturile din magazine provin de la furnizori din România. Eu cu foarte mare bucurie, încă de acum câțiva ani de când au început, am salutat personal și noi, redacția noastră, fie că era vorba de Infoferma, Infoaliment sau Midmilk, salutam proiectele retailului de sprijinire a producătorilor români și salutam parteneriatele încheiate, pentru că sunt mai toate marile lanțuri de magazine au investit în colaborarea asta. Cum au decurs? Sunt sigur că aveți o imagine aproape completă de la nivelul AMRCR-ului. Cum au decurs proiectele astea anul trecut și, din câte știți, ce se are în vedere pentru viitor? Venind într-un context ușor sensibil după 2020, 2021 a pus însă la masă actorii importanți din piață. Și o primă concluzie a fost că e momentul cel mai potrivit de a strânge legăturile dintre noi și de a forma parteneriate mai puternice sau parteneriate noi acolo unde este cazul. Astfel încât, așa cum menționam înainte de pauză, beneficiile aduse consumatorului, că de altfel, indiferent că suntem producător, procesator, distribuitor, retailer și așa mai departe, până la urmă toate eforturile pe care le facem sunt centrate pe aceeași persoană, pe consumator. De aici s-a identificat ideea că este momentul să strângem relațiile, să pornim, să turăm motoarele, dacă vreți, și observăm în piață inițiative de tot felul, începând de la, nu știu, ferme de legume, fructe, dezvoltate, acordat, poate câteodată e nevoie să acorzi un know-how, nu știu, o anumită direcție de dezvoltare, astfel încât producătorul să știe mai departe cam ce să facă ușor diferit, spre a veni cu cele necesare pe rafturile magazinului. Poate vorbim de diferite tipuri de cărnuri, de porc, de vițel, de oaie și așa mai departe. Puiul, de exemplu, puiul proaspăt în România, eu nu cred că există pui de import. Bine, asta și datorită termenului de valabilitate, dar și datorită investițiilor făcute cel puțin în ultimii 20 de ani în România. Aici, la pui, cel puțin putem spune că suntem independenți energetic din punct de vedere al producției de pui. Există programe pe ouă, există programe pe miere, există programe desfășurate. Dacă vreți, paleta aceasta concurențială, care, nu știu, până acum câțiva ani de zile, mai mulți ani de zile, nu era prezentă în viețile noastre. În momentul de față, cred că putem identifica produsele românești puse la un loc de cinste undeva în rafturile magazinelor, semnalizate corespunzător, fie că sunt produse locale, fie că sunt produse regionale, fie că sunt produse atestate din anumite puncte de vedere, sau fie că pur și simplu sunt produse românești, astfel încât tangența pe care o are consumatorul cu produsul românesc să fie de mai multe tipuri. Știți că ne place să consumăm local, să încurajăm. Beneficiile nu mai are sens să le menționez, că le cunoaștem cu toții. Însă există anumite predicții de consum pentru cele absolut locale. Și aici mă refer la un produs din Buzău care se comercializează în Buzău.
În primul rând, în afara mândriei subconștientale de a consuma produsul care este fabricat probabil de cineva pe care chiar îl cunosc sau îmi este drag sau face parte din familie sau face parte din cercul lărgit de prieteni, etc. Știm că beneficiile achiziționării acelui produs sunt multiple în comunitatea locală. Și pornind de la comunitatea locală, la comunitatea regională și așa mai departe, ajungem la concluzia că există o aritmetică extrem de simplă care nu se traduce într-un algoritm matematic, e o logică foarte simplă, și anume atât timp cât reușim împreună cu celelalte categorii de stakeholderi să menținem fluxul financiar în interiorul țării, beneficiile sunt valabile pentru toți și se răsfrâng ulterior în buzunarul fiecăruia, dacă vreți, vis-a-vis de creșterea puterii de cumpărare a consumatorului prin încurajarea și parteneriatele locale, plățile pe care le efectuăm, predictibilitatea contractului vis-a-vis de momentul plății, de valoarele... Sănătatea economiei. Sănătatea economiei, da. E un lucru extrem de... Și a jucătorilor de pe lanț. Bun. Dar cum, pentru că deja ați evocat în prima parte a emisiunii, ați pronunțat cele două cuvinte urâte, cum va funcționa această colaborare, sau mai precis, cu cine va mai funcționa această colaborare dacă ne gândim la gaze și energia electrică? Pentru că deja președinții asociații profesionale vorbesc despre fuziuni, falimente, închideri de cel puțin temporare de capacități de producție. Da. Și retail-ul alimentar, cum va suporta aceste creșteri? Pentru că astea sunt pentru toată lumea. Și pentru mine, și pentru dumneavoastră, și pentru magazin, și pentru procesator, și pentru fermier. Da, n-aș putea să fac o declarație politică pentru că nu sunt politician. Mm-hmm. Dar o să fac o declarație în calitate de reprezentant al unui... Sunteți mercator și puteți. Exact, da. Acum să vedem și partea ceva mai frumoasă a lucrurilor, în sensul în care nici temperaturile nu au fost foarte critice cu noi în acest an și se pare că devine o tendință a climei în următorii ani. Să ajungem să consumăm energie ca să facem răcoare iarna. Dar asta e probabil. Dar asta e ceea ce ține de divinitate, da, să zicem. Da, da. Ceea ce ține de noi însă sunt acele parteneriate prin care îi asigurăm, chiar cu un an de zile înainte, predictibilitatea producătorului, dacă vreți, de a se dezvolta într-o anumită direcție. Și aici, dacă vorbim de legume, de fructe, de carne, de lactate și așa mai departe, noi putem în parteneriatele pe care le avem să estimăm cu o marjă de eroare foarte mică volumele de care avem nevoie, respectiv împărțirea volumelor pe sezoane, pe luni, pe săptămâni și așa sunt mai departe. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră, dar nu cred că în februarie 2021 ați fi crezut și ați fi știut că prețul la gaze o să fie atât de mare. Categoric nu. Probabil că am fi investit în ceea ce înseamnă dezvoltarea de producție de gaze naturale. Da. Categoric nu, doar că prin aceste parteneriate, repet, care există în momentul de față, se vor dezvolta în viitor. Ca o idee, dacă vreți, dar asta e strict legată de Kaufland, pentru o mai bună colaborare și înțelegând și necesitatea producătorilor noștri de a se dezvolta, însă, așa cum spuneați dumneavoastră, din anumite motive, și dezvoltarea în sine, primirea de know-how costă, bineînțeles. Da. Noi suntem într-un grup de lucru la nivel de Kaufland în momentul de față, analizăm foarte, foarte atent aceste lucruri și cred că vom ieși în curând și vom sprijini cel puțin 10 producători din România printr-o certificare Global Gap, suportată integral de compania noastră. No.
astfel încât să aducem producătorul mai aproape de ce nu chiar și de o piață. E o acțiune locală sau e la nivel de Nu e o acțiune locală. Este o acțiune locală. Iar sunteți exemplu pentru cei din alte țări. Da. Vă mai dau exemplu. Tot așa, o acțiune inedită. Că vă cam invidiați cei din alte țări, din lanț. Cred că ați văzut acum că am ieșit într-o campanie 360 de grade cu noul brand. Cu marca proprie. Cu marca proprie, Vreau din România. Este un design, dacă vreți, care combină tradiționalul cu modernul. Este o acuarelă care exprimă, de fapt, floarea vieții. Floarea vieții, un simbol puternic pentru România. Din câte am auzit la rândul meu, în vasele în care se țineau laptele, iaurtul, adică chiar și apa, elemente, să zicem, perisabile, acestea erau gravate, inscripționate cu floarea vieții, considerându-se că prospețimea produsului respectiv poate dura mai mult. Și atunci am îmbinat elemente moderne cu elemente tradiționale și acest proiect, de fapt, Vreau din România, este un proiect inedit. Este prima marcă locală, prima marcă proprie locală elaborată de una dintre țările Kaufland la nivel internațional. Deci România a fost deja un promotor pentru a crea o marcă proprie locală, strict pentru România. Evident, și numele îi spune, spune totul de la sine, nu poate fi exportat. Ce să vă mai spun? La nivel de statistică financiară, lucrurile spun așa, că din fiecare leu cheltuit la casa de marcat la Kaufland, în 2021, 67 de bani s-au dus către producătorul român. De altfel, din totalul quantumului de plăți efectuate către furnizori, plățile către furnizorii și partenerii din România urcă undeva la 80 și ceva la sută. Credem noi că lucrurile sunt destul de clare și de transparente, în afara raportului de sustenabilitate pe care îl facem ca obligație morală, nu neapărat legală, efectuăm și studii de impact socioeconomic, astfel încât e ca o radiografie, dacă vreți, pentru că am spus de cele absolut mai multe necesară, ori... necesară, pentru că altfel n-aș știu cum să investiți. Am spus de cele mai multe ori, țineam minte de când eram mic un proverb, și anume, ce nu știi, nu te doare. Poate adevărat, poate fals, dar eu am transformat acest proverb în momentul de față în următorul lucru, următoarea sintagmă. Ce nu știi, te omoară. Vedem că incertitudinea, lipsa de cunoștințe, de predictibilitate și la nivel de persoană juridică și la nivel de persoană fizică te poate efectiv scoate din sistemul în care ești angrenat. De aceea facem aceste două radiografii facem pe an și pentru sustenabilitate și pentru impactul socioeconomic și ne dăm seama unde este punctul de impact major pe care îl avem în lanțul nostru de aprovizionare, tipurile de impact indus direct față de partenerul nostru, indirect față de partenerul partenerului nostru și mergem dacă în aval. Dacă vorbim de sustenabilitate, intervine absolut obligatorie retehnologizarea și a dumneavoastră și a foarte multor parteneri, să spunem, ambalajele, da? Ca să treacă la noi tehnologii de ambalare, la noi materiale pentru a ajuta programele de mediu, pentru a se conforma, de fapt, pentru că o să devină obligatorii. Cum se acționează în momentul de față? Generarea de materiale de ambalare cred că ar trebui să meargă mână-mână cu colectarea acestora. Știu cât de urât este plasticul în momentul de față, dar în aproximativ 1950, când a fost descoperit, a fost un material revoluționar chiar. Și este și momentul de față. Deci nu plasticul face în mod direct rău, ci noi ca oameni... Cu atât mai mult specialiștii spun că și plasticul ăsta poate fi reciclat. Exact. Noi ca oameni, pentru că nu reușim să-l luăm din natură, în primul rând că-l punem în natură, cu bună știință sau nu. Da. Doi la mână, nu suntem capabili să-l aducem din natură și să-l colectăm într-o primă fază colectat. Că vorbim de colectare selectivă în al doilea rând, aici deja e un moment dezirabil pentru noi toți.
Există în momentul de față legislație aprobată vis-a-vis de ceea ce înseamnă depozit, sistem, garanție, ceea ce înseamnă că probabil începând cu anul viitor, 2023, vom duce înapoi la supermarket peturile, sticlele, dozele și așa mai departe. Deja ați început, dar mai sunt lanțuri de magazine. Da. Funcționează centrele astea? Vine lume. Am finalizat, de curând am finalizat implementarea acestor centre de colectare în toate cele 145 de magazine. În condițiile în care în momentul de față acordăm un incentiv pentru persoana care aduce deșeurile respective, dar, repet, nu e momentan oficial și așa mai departe, am avut 1,5 milioane de utilizatori care ne-au adus peste 10 milioane de ambalaje. Oh. În condițiile, repet, domnul Stoian, în care nu avem o remunerație pentru materialul respectiv. Excelent. Noi suntem deja pregătiți, suntem primul retailer din România care am implementat la nivel național aceste containere. Sunt full tehnologizate, nu necesită decât prezența omului foarte rar atunci când sacii respectiv sunt umpluți și ar trebui reînviți. Da. Mai mult decât atât, într-adevăr, la ceea ce spuneți dumneavoastră, materiale de ambalare sunt în momentul de față în cadrul elaborării unui proiect, umbrelă, pentru Kaufland România, dar asta probabil o emisiune viitoare, fiindcă proiectul nu este încă finalizat. Bun, e și prea devreme, întrebarea mea a venit așa, ca un preambul la ce va urma, pentru că și companiile, nu doar din industria alimentară, de-abia acum încep și își pun problema de schimbare a ambalajelor. Pentru că va veni, într-adevăr, o vreme în care nu vor mai putea, nu vor mai avea cum și vor fi obligate să adopte noi tehnologii. Vedem din ce în ce mai multe inițiative la nivel european vis-a-vis de elaborarea legislației. Bun, dar la nivel de consumator. Pentru că dacă ne uităm pe studii, pe rapoarte de afară, ei spun, consumatorul a început să facă diferența și se orientează spre produsele companiilor care se implică social, care au urme de implicare în social, da, care adoptă tehnologii verzi, care constatarea asta funcționează și pentru România? Da. Aproximativ 40% dintre respondenți spun că într-adevăr se îndreaptă spre a-și achiziționa bunurile sau serviciile spre astfel de companii. Doar că aici trebuie să avem în vedere un lucru. Acești 40% au o anumită vârstă. Respectiv, generația mai tânără au înțeles importanța implicării noastre personale în acest aspect general și vor să facă acest lucru. Din nefericire, eu folosesc foarte mult un traseu și anume Pitești-Sibiu. Din nefericire, în anumite perioade ale anului, atunci când beneficiem de ploi abundente, natura își face treaba. Adună ambalajele și mizerile de la Râmnicu Vâlcea lăsate de noi în natură, le adună și le aduce înspre atenția noastră, în fața noastră. Și atunci putem să faceți, dacă vrei să fiu iertat de comparație, un exercițiu mesianic chiar. Dacă peturile de pe baraje din România ar avea dopul pus, am putea să facem acest exercițiu, să umblăm pe apă, de rigoare, mă rog, pe peturi, nu pe apă, ăsta e adevărul. Da? Din păcate. Dar cred că această legislație, și stau și personal și mă uit, chiar dacă am trei tipuri de ambalaje acasă, de recipiente în care colectez hârtie, plastic, metal, în momentul de față, acordându-le furnizorului de servicii de salubritate, stau să mă gândesc că probabil vis-a-vis de ambalajele pe care le achiziționezi într-o lună, ori 50 de bani pentru fiecare, ar putea să însemne un incentiv destul de bun. Corect, corect. Cred corect că o să apară și o a doua meserie, dacă mă întrebați pe mine, vis-a-vis de care?
unele zone în care, din punct de vedere social, există foarte multe persoane defavorizate. Nu știu cum o să se numească, dar vor fi cei care colectează peturile de pe stradă din... Păi dacă mă duc în Antalya, în oraș, și am fost, și nu odată, așa, începând cu ora 6 seara, îi vezi și fac parte de exact din categoria, trăgând niște cărucioare imense. Chiar de multe ori mă întrebam, domne, cum poate omul ăla să care, dar nu doar pe unul. Toată lumea duce seara la centrele de colectare ce au adunat de peste zi, ori hârtie, ori peturi, ori doze de aluminiu. Da, eu sunt încrezător că, virgulă, targetul de colectare prevăzut în legislație, adică după primii 3 ani să se ajungă la o cotă de 90%. Dar nu ar să mai strige fiare vechi, ci peturi vechi. Da, da, eu cred că e realizabil. Da. Doar și Doamne ajută, suntem la finalul emisiunii și am să vă rog să adresați mesajul dumneavoastră de copreședinte al AMRCR-ului către consumatorii din România. Ce le transmiteți? Cred că e același mesaj pe care transmit în fiecare an. De asta stăteam să mă gândesc dacă mă repet sau nu, că n-aș vrea să mă repet. Dar cu riscul de a mă repeta, îmi asum această repetiție și mesajul spune în felul următor: cu România, pentru România. Doamne ajută! Vă mulțumesc încă o dată din partea redacției noastre și agenției Infogroup. Ultima ediție a revisei Infoconstruct, pentru că tot trebuie să construim cu toții. Și apropo de sustenabilitate, Cafărul are titlul Structura consumului de materiale durabile în industria construcțiilor din România. Mulțumesc. Așa, pentru că ne ocupăm, știți bine, și de asta. Am ales pentru dumneavoastră o ediție mai veche din Meat Milk cu cover-ul Criza sanitară și vulnerabilitățile industriei alimentare din România. Sunt sigur că o să vă intereseze. Și ultima ediție a revistei Meat Milk cu cover de la Comisia Europeană e asta: Scenarii de revenire a industriei alimentare din România. La fel de sigur mulțumesc sunt. Mulțumesc mult. Vă va interesa și cover-ul ăsta. Încă o dată vă mulțumesc. Să ne vedem sănătoși și viitor. Felicitări, complimente colegilor dumneavoastră din întregul retail alimentar. Ne vom vedea și la Meat Milk a 11-a ediție. Doamne ajută, prieteni, rămâneți în fața micilor ecrane, pentru că urmează Minutul Editorial, frate. Fraților, e de rău. E de rău pentru foarte multă lume și mai ales pentru zootehniști. Uf, pe de o parte se scumpește energia electrică, se scumpesc gazele, se scumpesc inputurile, veștile de pe burse spun că și cerealele se vor scumpi, se au în vedere pentru perioada următoare anumite facilități pentru producția de furaje, dar cine știe. Și tare, tare mi-e teamă că multe dintre fermele zootehnice de la noi din țară, dacă ne gândim și la carne, ne aducem aminte de peste porcină africană, deci din păcate, dacă ne gândim la fermele zootehnice, nu știu pe câți îi mai apucă toamna. O posibilitate de a mai vedea ce se poate face este și prezența fermierilor zootehnici la conferința Meat Milk din 6-7 iunie la Hotel Alpini Poiana Brașov. Să ne vedem săptămâna viitoare sănătoși. La revedere, oameni buni!